Bine ați venit la Ambasador, la conferința de presă, care marchează un moment important pentru sportul românesc și pentru imaginea României, considerăm noi, și o să vedeți și dumneavoastră că avem dreptate. Promotorul Eduard Irimia și președintele WAKO, domnul Ennio Falsoni, vor anunța un parteneriat internațional care va propulsa România pe harta luptelor de contact. Cel mai mare promotor din România, Eduard Irimia, este la un pas de realizarea visului urmărit în ultimii 10 ani de carieră. După 10 de gale de local Kombat și K1 la nivel internațional, creatorul circuitului autohton de lupte, care a lansat personaje precum Daniel Ghiță, Cătălin Moroșanu, Ionuț Iftimoaie, Ciprian Sora și alții, vine în fața presei cu cel mai important om de pe planetă în sporturile de contact, domnul Ennio Falsoni. Împreună, ei pun bazele unui nou circuit mondial, ce va aduce în România meciuri tari, cu cei mai mari și cei mai buni luptători ai momentului, care au evoluat și recent la Tokyo. Cred că i-ați urmărit cu toții cu sufletul la gură. Să vă prezint invitații noștri de astăzi. Este vorba despre domnul Ennio Falsoni, președinte WAKO, World Association of Kickboxing Organizations, domnul Eduard Irimia, promotor, domnul Cosmin Constantinescu, viceprimar Râmnicu Vâlcea, primul oraș care creă noul nostru circuit. O să aflați mai multe. O să-i dau cuvântul domnului Ennio Falsoni într-o primă fază și vom continua pe parcurs. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to this press conference. I think it is a very historical moment for our sport, and in the next few minutes you will understand why. I'm here, of course, as WAKO World President and also as the founder of the WAKO Pro section, which is the promotion and professional aspect of the WAKO. I think that most of you already know what WAKO is, but very briefly, I've been dealing with WAKO since 1977. So I've spent 33 years in the sport to build up this organization, and I am its president since 1984. I've been dealing with martial arts since 1965. Unfortunately, I'm an old man. You can see it. So I think I went through a big portion of the history of martial arts in the last 45 years, and I know almost everybody in the field. As you know, WAKO in 2006 was recognized by the Games Sport Accord, which is under the International Olympic Committee, as the sole governing body for kickboxing. And WAKO just last year participated in the first ever World Kombat Games, which, to make a long story short, it's a kind of Olympics of all martial arts and of all fighting sports. As you know, in Beijing we had 14 different international federations, and together with martial arts like kickboxing, Muay Thai, Jiu-Jitsu, Sambo, Aikido, etc., we had 4 Olympic sports like boxing, Taekwondo, Judo, and wrestling. This second World Kombat Games, which are again the Olympics of fighting sports, will be in Russia in 2013. Why I'm saying this? Because, you know, WAKO is providing the basic structures for what we are going to do. If I'm here today is to announce a world cooperation with Mr. Eduard Irimia and his promotions. We met last year. I already knew him as a successful promoter he is here in Romania. I was in his collision events in Budapest, in Split, and in Romania, in Bucharest last year. So I've noticed his promotional capabilities, and logically I was impressed by his achievements. On the contrary, since I've been dealing with one of the official federation here in Romania, I've never been as a WAKO Pro or WAKO here in Romania officially. So this convinced me about the fact that, especially considering the collapse of Japanese K1 Grand Prix, that it was the right time to join forces, because we need cooperation at the world level in order to survive today. Due also to the financial crisis, all countries are involved. And so we had this basic idea to join forces.
And today, it's the official announcement about this world cooperation we are having in the nearby future. WAKO, of course, with these activities involving thousands of competitors worldwide, cannot get visibility through media in general. Because you can imagine when we have a World Championships, for example, where we have 1,000 or 1,500 competitors involved, you have 6, 8 fighting areas working at the time, so there is no television in the world which can follow such an event. It is logical then we can get visibility about our activities only through galas, so to say, only through professional activities. And this is why we are now supporting very much as WAKO, the WAKO Pro activities, because only through the WAKO Pro activities we can get visibility that we are looking for and we need. By the way, I don't know if you are aware of the fact that kickboxing, it is one of the most successful fighting sports, if not the most successful fighting sports in the world today. In my country, for example, which is Italy, there is no fighting arts which got more audience than kickboxing. And this is a fact. No boxing, no judo, no karate, no wushu. Sorry to say, they have the audience and the attractiveness that kickboxing has. Can I continue in English? Because probably it's okay? No, maybe someone would like to later? Because normally there is a translation, I have to stop and make someone. Okay, perfect. So, again, we are here to announce officially the birth of the WAKO Pro World Grand Prix, which will work with Mr. Jeremia. We have named it our executive producer. He's a very expert in TVs, in relations with media in general, in choreography, setting, lights. Is the expert, so to say. And we need a person like Mr. Jeremia in order to get the uniformity we need in all our productions. We want to have a circuit of national events, of team events, that will be televised, and of course this will be the first start, because in the nearby future our idea, our project will expand worldwide. In other words, we are following the concept of the football. In other words, we will have in the Americas the same kind of tournament we are having this year in Europe, then Europe again, then Africa, and then Asia. The winners of each circuit will meet somewhere in the world to define actually which is the #1 country in the world in kickboxing. And in particular in K1, because this is the style we have picked up. K1 because it is the most notorious nowadays and because the most successful and the most televised. As you know, WAKO kickboxing has got different styles. In other words, we have 4 styles which are practiced on tatamis, on mats, and 3 styles are in the ring, full contact, low kick, and K1 in particular. So all these 7 styles make the umbrella called WAKO kickboxing. As far as WAKO Pro, of course, we deal only with ring sports, and again, K1 has been the style we have picked up. So, ladies and gentlemen, in brief, this is our project. We have chosen 8 countries in Europe this year, exactly Russia, Serbia, Greece, Romania, of course, Italy, Spain, and Hungary, in order to have this first test. At the end, we will give out $50,000 US cash money to the winners, plus, of course, we pay competitors normal purses. And aside, Mr. Jeremia is promoting the Super Kombat circuit, which is an individual circuit. So again, our activities will be complementary, and that will guarantee our best fighters a lot of activities. Not to say that in Italy, just to make an example, in order to create the national team representing Italy in Romania, we will have in the future, not this time, but in the future, a national circuit of qualification matches in the 5 different weight classes.
And again, this will produce a hell of an activity for the national federation. In other words, our best fighters will be kept busy all the time, because first of all, this is what they need. And again, this is what we want in order to get visibility, because through qualification galas, again, you attract audiences. So I think that if this formula will work, and I'm sure, I have no doubt, it will work in the world, WAKO will create a fantastic WAKO Pro World Grand Prix that will involve a lot of countries in the 4 continents minimum. Again, this is the project. I'm sure that, you know, shaking hands, cooperating at the world level, granting even Super Kombat the infrastructures that the national federations affiliated to WAKO can grant, we will be very successful. And we will reach what Japanese could not. Because Japanese had good ideas, obviously, okay? But they were not partners of a world federation which can grant in every country the support of a national federation. Like going to Brazil, or like going to Gabon, for example, or South Africa, or everywhere in Asia. We have official national federations cooperating with us in order to fulfill our goals. Again, on top of all these activities, we will have WAKO Pro title fights, real title fights. As I told you before, we launched many years ago WAKO Pro in order to keep our best fighters busy and not to lose them. Because, you know, it takes time to build up a star in every country. But it takes very short time to lose the best fighters you have, and for which we have worked a lot. For example, just to explain you, WAKO Pro ranking in the world are based on the WAKO activity. When we have the World Championships, we get the best 4, the number 1, number 2, and the bronze medals, and they have the right to be put in the WAKO Pro World ranking. So the people we had there are the best in the world of the WAKO, of course, in those weight classes. And that's a guarantee of quality, and it's a guarantee that anybody using them in their galas, they have an absolute top performance from the athletes they are in the ranking. We will have title fights, and Mr. Edward Jeremia is now guaranteeing us that we will be the only organization in this Super Combat circuit. In other words, again, we will be complementary to each other. And I think this is the greatest news that kickboxing could ever listen to. Thank you for your cooperation, and of course I am at your disposal for any questions. Thank you. Hello and welcome back in Romania. Thank you. I'm working with Romania inside the club, so for us, the insiders, it's quite a rhetorical question, but for the sake of the press and for the sake of public education, I'd like you to elaborate a bit on the weight division policy, because people does not yet understand that K1 has had only 2 weight divisions, and that has put a lot of stress upon athletes. And the process of selection was impaired, because if you had, let's say, 60 kilos, you were not interesting. And on the other hand, perhaps you would also elaborate on the balance between the show side, because, okay, we have to promote the show to have professional sport, and we have to cash in, and on the other hand, we have to avoid the Japanese mistake. If a guy has an interesting face, but he doesn't know how to fight, he will still be a star. Thank you in advance. Yes. So, we started from considering the situation. You had, because this idea came from last year, we had the super heavy division in K1 Grand Prix, and also Collision, we're doing that. And Super Kombat also will keep this format, so to say. And then we had the K1 Max, the 70 kilos. So in order not to go against these existing and beautiful activities, we picked up 5 other different weight classes. In order, you know, to guarantee the other weight classes that so far didn't have anything to do with that, the exposure and the highlights they deserve. Because there are beautiful fighters in the 60 kilo, the 67, in the 75, in the 81, in the 90, less 94. So if you know, in the past, even a guy who was super heavy, 94 kilo guys, it was not big enough for the WAKO Pro World Grand Prix, for the Japanese Grand Prix.
And you know, there you have people of 135, 140 kilos, or 160, like Bob Sapp, you know, that's crazy. You cannot put a 94 kilo guy against the super heavy of that kind. Yeah, but if he loses, the people will retain that he lost and they will not see. Exactly, and this is why, exactly. So, of course we cannot have a bigger team for the moment, but to have 5 male weight classes with 5 top quality fighters, not colliding with the other existing 2, it's already something. So, as for a whole, there will be 7 divisions, the 2 pre-existent and another 5 ones? Yes. Perfect, thank you. So the national team will be the 5 that we're not dealing in, they're not involved in K1 Max and the super heavy of Japanese K1. And about the process of selection, because you mentioned that, okay, you pass through several selections, so let's say you are B class and you compete in a tournament and then you qualify. But will there be a balance between the fact that the guy is a good athlete, but perhaps he doesn't have a nice face on the TV, and the fact that there are showmen who bring money? And how's going to meet this policy, the demand of the market? Well, logically, we let the national federation normally, where it exists, to deal with that, for example. There are federations, unfortunately, that do not deal with professional activities, like here in Romania. This is why I'm here with Romania, okay? But in Italy, for example, we have a national federation, an official one. And so we have a commission, and we let all our members, no matter who, if they are of the best quality, to compete, to qualify. And the best fighter deserves, so we look at the merit, okay? Not because he has a nice face, but he's no good in the ring. Sorry, it doesn't work that way. Okay. In the ring, even if you're good, but if you're not good, forget it. You cannot be part of the team. Okay, thank you very much. Thank you. Mai sunt întrebări? When you think about Romania, when you think about Romania, which fighter comes in your mind? Aș vrea să vă prezentați. Mihai Ignat. Excuse me, Mania? What do you mean, Mania? When you think about Romania. Romania. Yes, which fighter comes in your mind? Well, of course, I met in Italy a few years ago Timo, so he knows me quite well also. And Morozanov and other fighters, they are the most famous. Logically, Morozanov cannot make the team because he is super heavy. So, luckily for Italy, because we are going to fight Romania pretty soon, on the 18th of March. So, the members of our team, if you want, I can tell you the name. In the 60 kilos, we have Angelo Campoli from Milano. Then we have Alessandro Campagna from Roma in the 67, 66.8. Roberto Cocco, one of the most famous Italian fighters in the 75 kilos, is also a professional boxer. Lelio Ramuni from Bari, the south of Italy. And then we have Mattia Fontebasso, under 94 kilos, from Udine. So you see, they are picked up from different parts of Italy, and at the moment they are the best we have in these weight classes. Thank you very much. Thank you. Să dau cuvântul promotorului Eduard Irimia. Mulțumesc foarte mult. Thank you very much for being here today. Thank you. Aș explica în limba română acum ce ne interesează și pentru presa din România. În primul rând, așa cum știți, produsul local Kombat a colaborat foarte bine cu produsul K1. Noi am trecut fiind gazda singurului Grand Prix mondial de K1 la Bucharest. Deci în Europa a fost de singurul Grand Prix. Din păcate, pentru noi, promotorii din lume care ne raportam la produsul K1, cum ar fi local Kombat, Showtime sau World of Glory în Olanda, normal că s-a produs un efect domino, în faptul că în momentul în care cei de la K1 nu au mai dat nicio explicație cu potențialul program pe 2011, s-ar putea să fie decât un zvon și să se reconfigureze programul în curând, dar până atunci zvonurile sunt destul de acute și normal că nu putem să depindem de un produs comercial care poate va avea probleme și în viitorul apropiat sau îndepărtat. Și atâta timp când am muncit ani de zile cod la cod cu sportivii, cu cluburile din lume și promotorii de la nivel internațional, este normal să găsim căi de supraviețuire, exact ca și în economie. Dacă se face ceva cu o companie, trebuie să vii cu o altă variantă de a salva falimentul unei companii. Și atunci, succesul local Kombat din România, din Europa, din națiuni egale, ne-a permis să propunem o colaborare la nivel mondial pe baza ideilor domnului Fasoni, care spune că automat o expunere la nivel mondial prin federații naționale, prin faptul că avem o logistică globală, ne poate asigura un succes
pe partea de organizare, prin faptul că avem sprijin local. Orice țară merge la ora asta în acest parteneriat, în Bangladesh sau în Brazilia, orice exemplu de pe harta globului, vom avea un parteneriat cu o federație locală sau un promotor local care ne va sprijini pentru a asigura acest nou produs super Kombat, care, așa cum observați, păstrează rădăcina Kombat la nivel internațional. Local Kombat rămâne în continuare în România și avem parteneri comerciali implicați la nivel internațional. Deci nu sunt doar eu ca promotor din România, vom avea un parteneriat cu oameni din K1, oameni din fosta conducere K1 și sau cu promotori activi. Ca să vă dau un exemplu, până mai ieri promoția din Showtime, care era un fel de concurență a Local Combatului, a pus la dispoziția produsului nou sportiv de top, printre care și românul Daniel Ghiță, care în ultima perioadă se lucrează ca și management la Seymour în Olanda. Deci avem la dispoziție cam 80% din portofoliul K1. Sunt decât poate câteva nume care nu sunt disponibile din cauza unor sume exagerate cerute de către managerilor. Pentru că vă dați seama, dacă cei de la K1 au dat faliment, a fost doar un zvon, dar faptul că nu s-au achitat sumele de milioane de euro din spate, automat sportivii care sunt acolo implicați nu vor să mai continue să mai participe în circuite neplăite. Vă pot spune cu sinceritate că și în România, la Local Combat, am probleme financiare de întârzieri de plăți, dar de ordinul a câteva mii de euro, pentru că la fiecare negociere de meci sportivii au știut că sunt probleme financiare sau că se vor plăti banii cu întârziere. Dar nu am avut niciodată probleme de genul de a lăsa dezamăgiți sportivii sau să rămână la o finalitate neplătită. Și atunci asta am câștigat noi față de ceilalți manageri din lume sau de promotori. Avem un produs care este susținut bine. În România suntem a doua țară după Japonia, cel puțin ca susținere mass media sau publică, prin faptul că sportivii din Local Combat și din K1 sunt cunoscuți la fel ca fotbaliștii. Și tocmai de aceea mi-am permis ca printre prietenii mei să invit și câțiva fotbaliști celebri din România care sunt prezenți la conferințe de presă și mă gândeam să facem și o paralelă cu fotbalul din România, pentru că dacă la echipa României care se prezintă aici, o să prezentăm și echipa de la Râmnicu Vâlcea, primul show oferit de România, să există așa o emulație între fanii din fotbal și cei din Local Combat, să există acest sentiment de a susține produsul mai departe. Pentru că, așa cum spunea și domnul Falsoni, eu voi deveni producător executiv la nivel mondial și ca promotor internațional. Pe de altă parte, pentru piața din România, voi sprijini activitatea profesionistă și ce am făcut până acum prin a colabora cu niște oameni care au fost alături de noi până acum. Chiar după această discuție vom continua negocieri cu federații, cu cluburile din România și alți manageri sau promotori locali pentru a asigura o continuitate a acestei activități și avem și aici printre noi câteva persoane de marcă de sportul românesc din alte marțiale. L-aș menționa pe domnul Amato Zagaria, care este președintele Federației de Kempo, care este dispus să arunce o mână de ajutor, și alte federații de semi-contact sau de alte arte marțiale, care vor veni cu un sprijin și asta și în schimb, numai că și Local Combat are ceva de spus, ca o supapă de imagine, prin faptul că promovarea astfel de show-uri vor aduce mai mulți membri în sălile lor de sport. Trecând la partea a doua a discuției noastre, vreau să vă spun că cel mai important lucru pentru noi este faptul că avem un circuit care pornește din România. Deja avem o experiență, nu suntem o inițiativă, nu suntem un eveniment pilot, este vorba de o evoluție a circuitului Local Combat sau chiar a K1-ului, pentru că atât timp când am găsuit am trecut 100% evenimentul de Grand Prix mondial de la Bucharest a fost făcut de mine, împreună cu televiziunea din România, ProTV. Nu a fost nicio implicare din partea japonezilor ca și financiară sau niciun alt punct de vedere, decât au transmis un semnal TV la nivel global. Și atunci ne-am gândit de ce să nu, dacă avem o experiență și nu suntem capabili să facem treaba asta la nivel global, am făcut și în Ungaria, și în Croația, și în alte țări din Europa, de ce să nu ne extindem, să ducem acest miraj al sportului de contact, să ducem să clonăm ca succes din România în alte țări, pentru că asta este până la urmă cel mai mare interes pentru presa internațională. Faptul că România, dintr-un sport care nu avea nicio tradiție în urmă cu 10 ani de zile, adică existau boxul sau arte marțiale, ca și se practicau arte marțiale în România, dar nu exista acest impact mare prin mass media care noi l-am oferit prin succesul care de Local Combat. Și atunci putem să mergem mai departe, să clonăm această idee și în alte țări. Și am reușit să facem treaba asta în Croația, cum vă spuneam, în alte țări din jurul țările est-europene sau centrale, și atunci de ce nu o facem și la nivel global? Asta o putem face decât cu ajutorul unei federații mari care să aibă recunoaștere mondială. Și este, mulți mă întrebau asta de la presă, cine este WAKO, cine este această organizație. Numai că nu știu, pentru că
nici ei poate nu au avut expunere în România ca și brand, dar dacă verificați pe internet, este singura federație mondială pe acest sport recunoscută global și la nivel de ministere și până și la Comitetul Olimpic ca și recunoaștere pentru sport acolo, la domnul Falsoni. Pentru asta, pornim la un drum, un avantaj cu nas în mânecă, pe de o parte că avem o promoție serioasă care a dat bine pe televiziune. Deja televiziunile internaționale și-au anunțat interesul, ca să vă dau un exemplu, Eurosport va transmite de acum direct astfel de competiții pe lângă televiziunea din România, acoperire în America de Nord și Asia, deci vom extinde la peste 80 țări pe televiziune și numai că visul nostru, chiar dacă este ambițios în prima parte, în viitor apropiat, e să producem un show de televiziune, un show sportiv care să fie, poate, un nou K1 ca istorie. Pentru că și K1 trebuie respectat. Pentru că nu avem să ne comparăm, să spunem că de mâine este mai bun decât cei de la K1, pentru că noi ne-am raportat până la K1 și să nu să respectăm acest produs. Dar, cu siguranță, din cauza problemelor tehnice de la FIG din Japonia, o să treacă o perioadă asta o perioadă prin care noi, ca promotorii noi, să oferim un produs internațional, să fie acceptat de televiziune la nivel mondial. Și tocmai asta este ideea mea, care vine în ajutorul acestui produs. Faptul că la fiecare gală de Super Kombat la nivel mondial vom avea exclusivitate pe titlul mondial pe reguli de K1, pentru că Federația domnului Fasunia a înregistrat ca sport acest brand reguli de K1, K1 Rules. Și atunci nu am vrut să mă amestec cu kickboxing-ul sau cu boxing-ul, fiind federații la nivel mondial care poate pot susține că ei sunt implicați în astfel de evenimente și atunci am preferat să mergem pe sistemul de reguli de K1, care deja este cunoscut publicului ca brand. Și asta înseamnă că la fiecare gală Super Kombat în România sau în alte părți ale lumii vom avea câte un titlu mondial cu cei mai buni sportivi din lume, inclusiv sportivi invitați în alte organizații. Pentru că spunea domnul Falsoni că la dânsul există un ranking, un top pe categorii, dar eu am pus o condiție ca la finalul anului campionii mondial WAKO Pro să se bată pentru un titlu de super champion, adică un titlu de super campion, exact cum cei de la box au unificat centurile și în care să dăm voie și tuturor organizațiilor din lumea de sport să participe în această competiție. Deci la finala de fiecare an vor participa și sportivi din alte organizații care poate se vor simți poate sunt frustrați că nu sunt topurile respective. Și atunci vor avea șansa să înfrunte campionul antitră în o gală finală. Pe de altă parte, am păstrat din aroma K1 acele turnee piramidale de 4, nu de 8. E foarte importantă această specificație, pentru că cele de 8 erau prea lungi și nu mai puteau include și superfightori de interes pentru televiziunea care expunea aceste evenimente. Și am preferat să mergem pe turnee de 4, deci vom avea ca sistem de participare 4 Grand Prix mondiale, din care primul va fi găsit de România și o să vă spun de ce. Alte Grand Prix mondiale în alte locații din lume și semifinala la Las Vegas în septembrie, după care finala în decembrie la Dubai. Este iarăși un lucru important pentru noi că ne putem lua piept cu mari organizatori de evenimente din lume, începând de la MMA ca UFC sau Strikeforce, să vrem și noi să ne batem cu ei la nivel mondial, dar asta și prin sprijinul, m-am spus, unor parteneri comerciali și unor sponsori care sunt la nivel multinațional. Și aș vrea să fac o paranteză aici, așa cum vedeți și în spatele meu pe panou de conferință de presă. La ora asta avem 2 sponsori puternici implicați în acest proiect. E vorba de 2 companii care au acoperire multinațională. E vorba de Mitsubishi România, din partea Mitsubishi Corporation Japonia și Securitas România, din partea companiei Securitas la nivel mondial. Cele 2 firme asigură, pe de o parte, Mitsubishi vine ca un brand serios și va să ne ajute și pe noi ca și expunerea la nivel mondial și ne garantează un premiu, atât timp cât cei de la alte organizații nu au fost în stare să-și asigure plățile către sportivi. Noi venim cu o garanție. Avem aici la masă inclusiv cheia de la mașină Super Sport, e vorba de Mitsubishi Lancer Lariat, o ediție specială care se va produce în România și în serie limitată cu numele competiției Super Kombat și e o chestie și de marketing foarte bună pentru producătorul japonez. Vom avea o mașină, așa cum spuneam, la premiul final al circuitului Super Kombat, pe lângă premiul în bani, vom avea o mașină care nu contează locația unde va fi, Dubai, Las Vegas sau cine va găzdui finala. Acel câștigător va fi obligat prin contract să vină la Bucharest să-și preia frumos cheile de la mașină. Mașina este achitată cu toate taxele, cu toate plățile, dările către statul român și după ce va fi încântat că va câștiga un mare premiu al Super Kombatului, va pleca și cu mașină acasă. Asta e o chestie de seriositate ca brand, pe lângă premiile comerciale. Aici aș face iarăși o trimitere către sportivi din România, pentru că e foarte important, exact cum japonezii s-au raportat la Fuji TV în Japonia și
Noi ne raportăm la televiziunea TV România, care ne-au sprijinit foarte mult în transmisiunile noastre de până acum. Normal că targetul nostru pe România, avem sportivi foarte cunoscuți, începând de la Ionuț Adun Direcție, la 67 de kg, Mihai Barbu, 72, până la eroi Iftimoaie, Ghiță, Moroșeanu, Cătinaș, Sebastian Ciobanu, sau la alte categorii care mai participă la MMA, Lungu sau Zănălescu, vom încerca să includem în astfel de gale, minimul garantat, asta o fac eu ca promotor pentru că sunt român și este un produs comercial, voi include cel puțin două co-main eventuri sau super fight-uri cu români, pentru a asigura o continuitate și pentru piața din România, care ne-a respectat și ne-a ajutat să creștem la nivel mondial. Deci în fiecare gală vom avea super fight-uri cu români, vom avea sportivi ca participare internațională ca 70% în aceste evenimente. Să nu uităm că la categoria 72, unde este Mihai Barbu, Tiță, Ion Dragonar sau Mitu, avem sportivi foarte buni la acea categorie și acolo vom insista pe un fel de reality show prin faptul că avem prea mulți sportivi, cum spunea domnul Falsoni, ca să decidem ce este un challenger la titlul mondial, care e posibil să fie la 70 kg. Va trebui să decidem printr-un eliminatoriu. Fiecare gală vom avea un super fight cu acești români, cu străini, și câștigătorii se vor bate cu campionul mondial, care posibil să fie chiar la un moment dat să ajungă și Albert Kraus, celebrul sportiv din Kiev Max, la acea categorie. Deci încercăm să propunem și românii pe aceste topuri, dar vor trebui să confirme prin activitățile lor de acum încolo. Pentru că nu pot să, acum ca promotor, pot să propun un sportiv, dar nu pot să fac galele numai pentru România. Și este foarte important să mai anunț și faptul că am trecut, au apărut eroi noi în circuit, și aș menționa pe frații Stoica, Bogdan și Andrei, care se prezentă aici, care vor reprezenta și România la lotul cu Italia. Și m-am gândit că este mai bine pentru ei, am discutat și cu antrenorul lor, cu domnul Alin Parente, să nu îi riscăm momentan cu ei, pentru că au o categorie undeva la 80 de kg și 94 de kg, să nu riscăm în circuitul mare Super Kombat momentan, decât ca și Super Fight-uri, dacă este nevoie. Pentru turneul piramidal să mai ajute puțin, pentru că a trebuit să confirme puțin pe partea asta, cu show-ul ăsta de echipe, care mi se pare foarte interesant pentru România, că vom avea oarecum așa un interes de a urmări și celelalte evoluții ale echipei României. Dacă vom bate Italia, poate ne vom întâlni cu Grecia sau Serbia, că eu știu că Serbia este favorită și Rusia, pentru că sunt două campioane de serie, și cred că ne vom bate cu Serbia, vom avea un moment dificil. Cu Italia, din păcate, I speak about the Italy team. Yes, I'm sorry for your team. Actually, Yeah, because I know the level of the Serbian and the Russian are very strong. Yeah. So the Romanian team, maybe they're not so afraid of the Italian team, but in the next event, maybe they'll have some. We don't know. Maybe Italy is going to win in Romania, but This is not. This is not. That's sport. But actually, deci cum vă spuneam, vom urmări și evoluția echipei naționale, care se pare foarte interesantă această colaborare și pentru asta, tocmai de aceea, vom avea și o colaborare cu Federația Națională de Arte Marțiale, vom decide după această conferință de presă cu domnul Pasul, vom avea câteva discuții la nivel național și vom decide cam cine va fi sprijinul pe partea de profesionism în România. Așa cum spuneam, primele 4 Grand Prix-uri au fost stabilite în următoarea perioadă de pe 18 martie până în iunie. Am avut plăcerea să văd că încă mai sunt în România oameni care iubesc acest fenomen și se dau peste cap, chiar dacă este criză, să aducă astfel de evenimente în diverse orașe din România și la o gală de finală în Tokyo, la K1, la finală la Tokyo, am fost surprins să mă întâlnesc acolo cu domnul Cosmin Constantinescu, care a fost să vadă gala ca și singur spectator în acest eveniment și și-a dorit foarte mult să a continuat discuția cu mine după această gală și și-a dorit foarte mult să afle care sunt detaliile organizării unui eveniment în România. Dânsul se află alături de mine aici, o să dau și dânsul cuvântul. Așa cum spuneam, am discutat ca prima gală pe 18 martie o combinație de două branduri în aceeași gală. Avem pe de o parte WAKO Grand Prix Team pe sistemul România-Italia, prima calificare, și Super Kombat cu turneul de 4 grei, două super fight-uri pe care Moroșeanu, Chemaiu, Poturac, l-avem pe Ignașov în piramida de 4 și un titlu mondial. Va rămâne să decidem cine anume, ce categorie se vor fi implicate în aceste primele 2-3 gale. Și, deci, cum vă spuneam, în fiecare gală vom avea un titlu mondial la o categorie. În prima gală vom avea doar străini, pentru că nu știm cine va fi desemnat pentru prima centură, dar dacă românii noștri vor confirma, poate vor ataca și aceste centuri mondiale. În concluzie, dau cuvântul domnului viceprimar al orașului Râmnicu Vâlcea, care se alătură de noi. Mulțumesc.